frate bun și soră binecuvântată, oprește-te un ceas și ascultă. Dacă ai deschis acest video, nu e întâmplare. Domnul te-a adus aici. Aici înveți ceea ce mulți nu mai aud, dar toți ar trebui să știe. Apasă pe butonul de abonare, căci aici, în fiecare zi, la aceeași oră, se deschide o fereastră către lumină. Să nu pierzi niciun cuvânt, toate sunt pentru tine. Și rămâi până la capăt, fiindcă la sfârșit ți se va deschide o înțelegere ce-ți poate schimba viața întreagă. Astăzi îți voi vorbi despre cele 5 legi ale karmei, legi sfinte, înțelese de Sfinții Părinți, dar și de Arsenie Boca, omul care vedea dincolo de ziduri și suflete. Aceste legi nu sunt doar vorbe, ele lucrează în viața noastră ca niște semințe care dau rod, bun sau rău. Prima lege: ce semeni, aceea vei culege. Nu există faptă, gând, cuvânt care să nu lase urme. Ai făcut rău cuiva? Va veni înapoi, chiar de nu de la acea persoană. Ai binecuvântat pe cineva? Dumnezeu îți va trimite înapoi înzecit. Arsenie Boca spunea: gândul bun e mai tare ca ruga. De aceea fiecare gest trebuie făcut cu frică de Dumnezeu și iubire curată. Rostește cu mine această rugăciune, ca să se curețe semințele rele și să prindă rădăcină cele bune. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, curățește mintea mea de tot gândul rău, iartă-mi faptele mele cele necugetate și ajută-mă să seamăn doar lumină ca să culeg bucurie. Amin. A doua lege: totul se întoarce, și binele și răul. Mulți se întreabă: de ce mi se întâmplă asta? Eu n-am făcut nimic rău. Dar karma, frate, nu întreabă când e timpul să întoarcă. Ceea ce ai făcut acum 10 ani sau chiar într-o viață anterioară, dacă Domnul îngăduie, va veni înapoi. Și nu ca pedeapsă, ci ca lecție. Dumnezeu nu pedepsește, El îndreaptă. De aceea e bine să ne rugăm zilnic pentru iertare, pentru noi și pentru înaintașii noștri. Rugăciune pentru iertarea strămoșilor. Doamne milostiv, iartă greșelile neștiute ale părinților și bunicilor mei. Spală cu sângele Tău cel sfânt tot ceea ce a fost întinat în neamul meu și rupe orice legătură a răului asupra mea și a casei mele. Amin. A treia lege: nu poți fugi de ceea ce ai creat. Mulți aleargă în alt oraș, în altă țară, fug de trecut, dar păcatul nefăcut uitare se ține de om ca umbra de trup. Arsenie Boca zicea: nu-ți fugi viața, că o iei cu tine. Ce ai făcut trebuie dezlegat, nu ascuns. Numai prin pocăință adâncă și rugăciune din inimă se poate ușura crucea. Rugăciune pentru dezlegare de legături. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, desfă orice nod legat în viața mea prin greșeli din trecut. Întoarce-mă, Maica Domnului, pe calea mântuirii și arată-mi voia Fiului Tău. Amin. A patra lege: ceea ce urăști, vei atrage. Dacă tot rostești cuvinte de ură, de judecată, de batjocură, fără să vrei cheme asupra ta aceeași energie, nu e glumă, gura ta e poartă, poate deschide cerul, dar și iadul. Când spui: uite-l pe ăla, nu-l suport, tu semeni o energie ce va lucra împotriva ta. De aceea rostește des această rugăciune, ca o sabie care taie gândurile rele. Doamne, oprește limba mea de la rău și inima mea de la mândrie. Pune înger păzitor la cuvintele mele și învață-mă să văd în aproapele meu chipul Tău. Amin. A cincea lege: schimbarea începe din lăuntru, nu din afară. Mulți vor să schimbe lumea, guvernul, vremea, vecinii, dar nu schimbă ce e în ei. Cum vrei lumină dacă inima ta e plină de noroi? Arsenie Boca spunea: omul bun schimbă totul în bine, chiar și suferința. Fă această rugăciune zilnic și vei vedea cum Dumnezeu te schimbă. Doamne, curățește-mi inima,
ca să devină loc de odihnă Duhului Sfânt. Sfințește gândurile mele și fă-mă om de lumină în întunericul lumii. Amin. Acum rămâi cu mine până la final, căci în următoarele clipe vom rosti împreună o rugăciune tainică a lui Arsenie Boca, una care nu se spune oricum și nu se spune oricând. Dar astăzi o spunem pentru că tu ești pregătit. Rugăciunea lui Arsenie Boca pentru luminarea minții. Doamne, luminează întunericul meu, învie în mine focul dragostei și du-mă pe calea Ta. Nu mă lăsa pradă slăbiciunii mele, ci ține-mă de mână, chiar și când nu Te simt. Fă din mine un vas al păcii și al înțelepciunii Tale. Amin. Suflete bun, ești aici cu un scop. Dacă simți în inimă că aceste cuvinte te-au atins, dă mai departe. Trimite acest video unei persoane care are nevoie de lumină. Și nu uita, în fiecare zi, la aceeași oră, ne întâlnim aici unde sufletul învață să urce. Cu inima deschisă și cu rugăciunea în suflet, mergem mai departe, dragul meu frate, draga mea soră, nu cu grabă, ci cu evlavie. Căci cine se hrănește cu înțelepciune nu se mai întoarce la foamea deșartă a lumii. Să pășim împreună în taina acestor legi și să vedem cum Arsenie Boca ne-a învățat să le trăim, nu doar să le știm. Când omul nu mai poate, Dumnezeu poate. Legea aceasta nescrisă, dar simțită în fiecare clipă a vieții, este temelia nădejdii noastre. De multe ori ne zbatem, încercăm totul cu puterile noastre omenești și nu merge. Și atunci ne prăbușim. Dar tocmai acolo, jos, unde credem că nu mai este nimic, Dumnezeu ne ridică. Asta este și o lege a karmei. Atunci când renunți la control, Dumnezeu preia cârma. Arsenie Boca zicea, unde nu e cruce, nu e mântuire. Nu fugi de încercare. În ea este ascunsă o comoară. Rugăciune în necazuri. Doamne, Tu care vezi neputințele mele, vino în ajutorul meu. Nu mă lăsa să mă afund în valurile deznădejdii. Tu ești limanul meu, Tu ești nădejdea mea. Fie voia Ta, nu a mea, și fie pacea Ta în inima mea. Amin. Încă un lucru de ținut minte, poate cea mai grea lecție, iertarea. Mulți dintre noi ducem după suflet saci grei, nevăzuți, răni, trădări, cuvinte nespuse. Dar karma nu se rupe cu ura, se topește cu iertarea. Și nu pentru celălalt, ci pentru tine. Arsenie Boca a spus clar, iartă ca să fii iertat. Dacă tu nu poți ierta, nici Domnul nu te va putea dezlega. Oprește acum inima ta și rostește această rugăciune. Rugăciune pentru iertare. Doamne, dă-mi puterea să iert, nu după simțirea mea, ci după voia Ta. Iartă Tu prin mine, iar celor ce m-au rănit, binecuvintează-le pașii, ca să nu mai rănească pe nimeni, și iartă-mă și pe mine, căci și eu am greșit mult. Amin. Ai simțit vreodată că cineva te trage în jos? Poate o persoană din jur, poate chiar o rudă. Karma lucrează și prin oamenii pe care îi ținem aproape. Dacă în jurul tău sunt suflete pline de venin, de bârfă, de întuneric, nu te mira că și viața ta stagnează. Arsenie Boca învăța că omul trebuie să se înconjoare de lumină. Nu fugi de oameni, ci roagă-te pentru ei, dar nu-i lăsa să-ți otrăvească sufletul. Rugăciune pentru curățirea relațiilor. Doamne al păcii, intră în casa mea și adu liniște în relațiile mele. Taie cu sabia Ta orice legătură nesfântă. Leagă-mă doar de oamenii trimiși de Tine. Amin. Atenție, frate și soră! Tot ce faci în ascuns se vede în lumină. Mulți cred că dacă nimeni nu-i vede, pot face orice. Dar legea divină e scrisă pe inimă și îngerii văd totul. Karma nu uită, dar mai ales Dumnezeu nu uită.
De aceea, noaptea, înainte de culcare, fă-ți un obicei, spovedește-ți ziua în fața Domnului. Rugăciune de seară pentru curățarea sufletului. Doamne, dacă am greșit astăzi, cu gândul, cu fapta sau cu cuvântul, iartă-mă. Nu lăsa să apună soarele peste păcatul meu. Îmi predau sufletul în mâinile tale, curăță-l și întărește-l pentru ziua ce vine. Amin. Și iată un cuvânt tainic, pe care Arsenie Boca îl spunea doar celor pregătiți. Când ai totul, mulțumește. Când n-ai nimic, tot mulțumește, căci recunoștința schimbă soarta. Mulțumirea e cheia care deschide porțile cerului, nu banii, nu rugăciunile lungi, nu faptele fățarnice, ci o inimă recunoscătoare. Așadar, rostește acum această scurtă, dar puternică rugăciune. Mulțumesc, Doamne, pentru tot ce mi-ai dat, pentru ce ai luat și pentru ce mi-ai mai pregătit. Amin. Ai fost cu mine până aici? Înseamnă că sufletul tău e însetat de lumină. Nu pleca fără să te abonezi, căci mâine, la aceeași oră, ne vom întâlni din nou și vom continua această călătorie în profunzimea adevărului, nu cu urechile, ci cu inima. Arsenie Boca spunea adesea: cine se cunoaște pe sine, îl găsește pe Dumnezeu. Și în această cunoaștere sufletul află legea tainică a răbdării. Da, răbdarea, virtutea uitată de cei grăbiți, de cei care vor totul repede. Răbdarea este una dintre cele mai mari legi ale karmei. Nu vine rodul până nu e vremea. Dacă smulgi floarea înainte de vreme, nu va da sămânță. Așa și în viață. Ce ceri azi, poate primești peste 7 ani sau peste 7 zile, dar numai dacă aștepți cu nădejde. Rugăciune pentru dobândirea răbdării. Doamne, întărește-mă să nu mă tulbur în necazuri, să nu cârtesc în încercări. Dă-mi răbdare precum ai dat sfinților tăi. Învață-mă să aștept clipa ta, nu clipa mea. Amin. Un alt adevăr mare: gândurile tale îți scriu viața. Dacă în fiecare zi spui, nu pot, nu am, nu merit, atunci chiar așa va fi. Nu pentru că Dumnezeu nu vrea, ci pentru că tu ai deschis acea poartă. Karma lucrează prin gând. Spunea Arsenie Boca: gândul e începutul faptei și începutul rugăciunii. Fii atent ce lași în minte, că de acolo vine tot. Nu lăsa mintea ta să devină cuib de frici, ci altar de lumină. Rostește această rugăciune dimineața, înainte de orice altceva. Doamne, binecuvintează gândul meu în zori, să fie curat, drept și plin de nădejde. Îndepărtează orice umbră, orice ispită și orice închipuire rea. Fă din gândul meu începutul mântuirii. Amin. Ai simțit că uneori viața ta parcă merge în cerc? Aceleași greșeli, aceiași oameni toxici, aceleași dureri? Asta e semnul unei karme nerezolvate. Ce nu înveți, se repetă. Ce nu ierți, revine. Ce nu vindeci, sângerează. Arsenie Boca ne-a spus: când vezi că viața se repetă în rău, oprește-te. Închide ușa trecutului și deschide fereastra spre cer. Cum facem asta? Prin post, rugăciune și iertare. Rugăciune pentru ruperea cercului negru. Doamne, rupe cercul suferinței ce se învârte în jurul meu. Oprește în numele Tău orice repetare a răului, orice legătură veche și nevindecată. Lasă pacea Ta să curgă în viața mea. Amin. Un suflet împăcat cu Dumnezeu nu se mai teme de nimic, nici de viitor, nici de lipsuri, nici de moarte. Dar sufletul care se teme e rob, iar frica atrage exact ceea ce vrei să eviți. Iată și aceasta o lege. Frica este o rugăciune către rău.
De aceea spune mereu cu credință: Domnul este lumina mea și mântuirea mea. De cine mă voi teme? Domnul este apărătorul vieții mele. De cine mă voi înfricoșa? Psalmul 26. Și adaugă această rugăciune rostită cu convingere: Doamne, nu lăsa frica să mă înrobească. Scoate-mă din groapa îndoielii și a gândului întunecat. Dă-mi duh de curaj, de credință și de nădejde. Amin. Frate bun, când ai fost ultima oară recunoscător pentru viață? Nu doar pentru lucruri, ci pentru suflarea care îți încălzește pieptul. Oamenii se roagă pentru case, mașini, bani, dar uită să mulțumească pentru azi. Arsenie Boca a scris: cine nu e recunoscător pentru puțin, nu va primi mult. Și Dumnezeu dă doar celui care știe să prețuiască. Vrei bine în viața ta? Începe cu mulțumirea. Rugăciune de recunoștință. Doamne, îți mulțumesc pentru ziua de azi, pentru aer, pentru pâine, pentru încercări. Îți mulțumesc că ești cu mine, chiar și când nu te simt. Fii slăvit în toate ale mele. Amin. Până aici ți-am arătat că viața nu e o întâmplare, ci o învățătură. Fiecare clipă are un rost. Fiecare om e o lecție. Fiecare încercare e un pas către lumină. Rămâi aproape. Apasă pe abonare. Spune altora că în fiecare zi, la aceeași oră, ne întâlnim aici, sub acoperământul rugăciunii și al înțelepciunii. Aici, unde vorbele nu sunt goale, ci pline de har. În viață, totul este energie. Cuvântul, privirea, gestul. Când dăruiești ceva cu bucurie, acel dar poartă lumină. Dar când dai cu supărare, chiar și o pâine poate aduce blestem. Aici Arsenie Boca era foarte clar: să nu dai nimic cu inima amară, că și îngerul se retrage. Aceasta este o lege a karmei. Ceea ce oferi poartă amprenta Duhului tău. De aceea, înainte de a dărui, de a ajuta, roagă-te. Nu pentru laudă, nu pentru mărire, ci pentru ca tot ce faci să fie lucrat cu har. Rugăciune înainte de a da milostenie. Doamne Iisuse Hristoase, binecuvintează mâna care dă și pe cea care primește. Să fie acest dar făcut în numele Tău, cu inimă curată și fără mândrie. Trimite îngerul Tău să-l însoțească spre zidirea celor lipsiți. Amin. Nu e ușor să trăiești curat într-o lume întinată, dar, dragul meu, tocmai prin alegerea ta de a rămâne curat, tu schimbi lumea. Arsenie Boca ne amintește: omul sfânt nu schimbă lumea prin putere, ci prin tăcere și rugăciune. O altă lege a karmei spune: cine schimbă pe sine, schimbă totul în jur. Nu e nevoie să strigi, nici să dovedești, ci doar să fii. Iată o rugăciune care te ajută să rămâi neclintit între ispite. Doamne, păzește-mă curat în gând, în faptă și în trup, să nu mă atingă întinarea lumii și să nu mă abată nimic de la calea Ta. Întărește-mă cu Duhul Tău, cel Sfânt. Amin. Mulți se întreabă: de ce mi se ia când abia am primit? Poate ai câștigat bani și i-ai pierdut. Poate ai primit o șansă și ai pierdut-o. Știi de ce? Pentru că ceea ce nu e primit cu recunoștință și folosit cu înțelepciune se duce. Aceasta este o lege. Niciun dar nu rămâne unde este disprețuit. Spunea părintele Arsenie: Dumnezeu îți dă după măsura inimii tale. Dacă inima ta e largă, poți primi mult. Dacă e plină de mândrie, chiar și puținul ți se ia. Rugăciune pentru păstrarea darurilor primite. Doamne, păzește ceea ce mi-ai dat. Fă-mă vrednic de binecuvântările Tale, să nu le risipesc, să nu le uit, să nu le folosesc spre pierzarea mea, ci spre mântuire. Amin. Să știi, frate și soră, că nicio rugăciune nu se pierde,
Dacă azi nu vezi răspunsul, el vine mâine sau peste o lună sau poate vine în viața copiilor tăi, dar vine. Rugăciunea rostită din inimă se duce în cer și nu se mai întoarce fără rod. Aceasta este o lege tainică a karmei. Roagă-te chiar dacă nu vezi. Acolo unde nu ajung pașii, ajung lacrimile. Rugăciune pentru răspuns. Doamne, știu că Tu mă auzi chiar și când tac. Știu că rugăciunea mea nu se pierde. Dă-mi semn la vremea Ta. Și până atunci, ține-mă în răbdare și credință. Amin. Și acum te întreb cu taină, ce duci cu tine din copilărie? Ce amintiri ți-au format inima? Căci multe dintre durerile de azi sunt răni vechi, nevindecate. Karma nu e doar despre ce faci tu azi, ci și despre ce ți s-a făcut. Dar tu poți rupe lanțul, poți spune, până aici cu suferința. De azi aleg să vindec, nu să port. Iată o rugăciune sfântă pentru vindecarea sufletului de copil. Doamne, intră în copilăria mea și atinge fiecare rană. Vindecă-mi lacrimile nespuse, temerile, singurătățile. Fă-mă întreg, ca să pot merge mai departe, fără lanțuri. Amin. Nu uita, fiecare pas făcut spre lumină contează, chiar dacă e mic, chiar dacă e șovăielnic. Dumnezeu vede și îngerii scriu. De aceea, nu pleca fără să te abonezi, nu pentru mine, ci pentru tine, ca să nu pierzi nimic din ceea ce urmează. În fiecare zi, la aceeași oră, aici se rostește un cuvânt pentru sufletul tău, una dintre cele mai ignorate, dar puternice legi ale karmei este următoarea. Cu cât ajuți mai mult, fără să aștepți nimic, cu atât mai mult ți se va da. Nu imediat, dar sigur, pentru că binele făcut în taină e scris cu foc în ceruri. Arsenie Boca spunea, dacă aștepți răsplată de la oameni, nu o vei primi de la Dumnezeu. Ajută în tăcere, fii umbră pentru cel căzut, fii mâna întinsă, fără să întrebi de ce și cât. Rugăciune pentru curățirea intenției. Doamne, curăță inima mea de mândrie, să nu caut slava oamenilor, ci bucuria de a fi de folos, să fie fiecare faptă a mea o jertfă tăcută întru Tine. Amin. Să nu uităm niciodată, tot ceea ce judecăm la alții ni se va întoarce. O lege dureroasă, dar dreaptă. Spune Sfântul, când vezi păcatul altuia, plângi, nu judeca, că poate mâine îl vei face și tu. Ai văzut pe cineva greșind? Nu ridica piatra. Ridică o rugăciune. Ai auzit vorbe grele? Nu le întoarce. Întoarce fața spre cer. Rugăciune pentru oprirea judecății. Doamne, ia de pe inima mea duhul judecății. Întoarce ochii mei spre păcatele mele, nu spre ale altora. Și dă-mi blândețea Ta, ca să-i iubesc pe toți, chiar și pe cei ce mă rănesc. Amin. Altă taină adâncă. Karma colectivă. Nu trăim singuri, trăim în neam, în oraș, în popor. Dacă neamul nostru e păcătos, suferim cu toții. Dacă în orașul tău se fac păcate strigătoare la cer, chiar dacă tu nu le faci, valul vine peste toți. De aceea, trebuie să ne rugăm nu doar pentru noi, ci și pentru locul în care trăim. Rugăciune pentru curățirea neamului și locului. Doamne, miluiește neamul meu, iartă păcatele celor ce nu Te cunosc, sfințește pământul acesta, scoate răul din mijlocul nostru și trimite îngerii Tăi să păzească orașele, satele și casele noastre. Amin. În această lume agitată, mulți au uitat că trupul este templul sufletului. Ce bagi în tine, hrană, gânduri, imagini, aceea devii. Karma lucrează și prin trup. Dacă îl necinstești, dacă îl tragi spre păcat, vei plăti.
nu pentru că Dumnezeu vrea, ci pentru că tu ai ales. Arsenie Boca scria: cine își întinează trupul, își astupă sufletul. Rugăciune pentru curățirea trupului. Doamne, fă din trupul meu vas sfânt. Curăță-l de orice oboseală, boală, poftă rea și neputință. Să fie trupul meu slujitor al sufletului și sufletul meu slujitor al tău. Amin. Și iată un cuvânt rar spus, dar esențial: iertarea de sine. Poate ți-ai iertat dușmanii, poate ai cerut iertare celor dragi, dar te-ai iertat pe tine? Mulți poartă în suflet o vină mută, pentru o greșeală din tinerețe, pentru o alegere greșită, pentru o viață ratată. Să știi că Dumnezeu te iartă. Problema e că tu nu te ierți. Și cât timp nu o faci, karma lucrează ca un jug pe umeri. Rugăciune pentru iertarea de sine. Doamne, dă-mi curajul să mă iert. Știu că am greșit, știu că am rănit, dar vin la Tine cu inima frântă și te rog, vindecă-mă și dezleagă-mă de trecut. Fă-mă din nou întreg. Amin. Dragul meu, dacă ai ajuns cu mine până aici, să știi că nu e întâmplare. Întâmplarea e limbajul folosit de Dumnezeu atunci când vrea să rămână anonim. Dă mai departe acest cuvânt. Trimite-l unui frate, unei surori. Cineva are nevoie chiar acum de această lumină. Și nu uita, în fiecare zi, la aceeași oră, aici e o fereastră deschisă către cer.